Azi să fie foarte special pentru Mariana și pentru părinții lui, de la mine Leonard Șerban, pentru Marian Nene și părinții lui. Eu când mă gândesc la mama, că locând vindecă rana, ea stă mereu cu grija noastră, dar atunci când plecăm de acasă, e mama lui Maria, și-are sufletul amat. Să nu pleci, măicuța mea, că nu te las în viața mea. Măicuța mea, măicuța mea, e viața mea. Și tatăl meu, puterea și inima mea. O familie frumoasă, familie norocoasă, și lumea ne invidiază. Părinții mei sunt viața mea. Părinții mei sunt forța și inima mea. Am familie frumoasă și lumea ne invidiază. Yo!